Ai nevoie să eficientizezi, apropo de comunicare, discuția, dar să o faci de o manieră în care pentru om e valoroasă. L-am chemat și uite, ieri l-am văzut că într-un context a fost mai bun decât alaltări și am vrut să-i punctez asta. Oamenii au nevoie să fie văzuți, că ne mirăm de ce oamenii nu sunt implicați, nu sunt responsabili, nu sunt motivați. Pentru că nu sunt văzuți. Nu sunt văzuți nici când fac bine, nu sunt văzuți nici când nu fac bine. Și atunci se creează acea plafonare, vin la job, oricum nu mă vede, nici că fac bine, nici că nu fac bine, trece ziua, îmi iau leafa și merg mai departe. Într-o anumită etapă. Și face și omului rău, pentru că foarte mulți angajați ajung la nivelul la care se plafonează. Nu-și mai doresc mai mult. Merge salariul, e confortabil, să zicem, e locul ăla călduț, s-a obișnuit și nu-și dorește mai mult. Și atunci omul trebuie să fie văzut. Prin apreciere, omul trebuie să fie văzut prin feedback. Pentru că tu, ne întoarcem la ce spuneam, omul are nevoie de îmbunătățire. Nu o să ai angajații perfecti. Chiar vreau să te rog, iartă-mă că te-am întrerupt, să detaliem un pic noțiunea aceasta de feedback, pentru că